Salutare prieteni și bine v-am găsit la un sketch. Astăzi o să fac cu Maria. Stai că un loc de muzică. Nu, hai să scriu cu Sofia. Sofia. Eu acum vine I? Da. Ce? Okay. Deci, asta a fost pentru Sofia. Ea are un... Nu știu cum se spune, deci... Dacă știți, scrieți în comentarii. Eu nu mai știu cum se numește. Da, ramen, cred. Da, ramen cu ouă, carne și ceva. Deci, asta și-a fost și vlog.